Hai, salut mă băieți, bine v-am găsit la un episod ceva mai special. În acest episod o să fac o prezentare scurtă a inventarului meu, o prezentare a armelor mele, skin-urile mele de pe arme, ceva de genul. Hai să vedem. Da, skin-ul ăsta care, sincer, e cel mai slab skin pe M4 de ani. Da, nu? Așa, ăsta care, după părerea mea, e cel mai bun skin de pe M4. Nu că l-am eu permanent, dar Damage Rate of Fire, adică, da. Ăsta e decent, dar nu prea folosesc. Ăsta de la Weapon se putește mai bine, damage și range. 2 range până damage, scade rate of fire, că așa, skin-urile astea două cu range, scade rate of fire, damage scade acuratețe. Ăsta l-am folosit eu foarte mult, pe AK nu e cel mai strălucit skin, dar, nu ce să zic, ăsta l-am și eu. Ăsta cu acuratețe, deci da, ăsta cu acuratețe, ăsta era mai decent pe ăsta, dar na, ăsta e legendar. Nu. Ăsta mi-a picat dintr-o cutie la incubator. Mă spun, o cutie, am deschis-o, bam, legend, permanent. Skin-ul ăsta care... Deci, cutiile astea pe skin-uri e degeaba, frate, păi scade rate of fire și de mega skin. Ăsta care e dintr-o cutie free de la un event. Nu știu, e foarte bun. Deci MP-ul ăsta e super. 2 rate of fire și una de scade acuratețe. Acuratețea era bună, dar față de asta e bună. Pe MP5 n-am, pe M14 n-am, pe scara asta l-am de foarte mult timp am skin-ul ăsta de când, na, cu etichete. Ăsta care cred că majoritatea le aveți permanent, da. Ăsta cred că e dintr-un PES, ceva de genul. Ăsta cu 2 rate of fire, care e mult mai bun ca ăla, care nu dă nimic. Pe grozan decât skin-ul ăsta, deși aș da niște diamante pentru ăla cu rate of fire. Dar nu. MP40, frate. Deci am avut un bulan la MP40 de... Nu o să vă vine, nu v-ar veni să credeți. Nici n-am filmat. Era la Weapon. Acum foarte mult timp. Bă, la Lucky Zero am avut un tichet. L-am dat ce mi-a picat. MP40 ăsta, una rate of fire, scade range și bagă 2 magazine pe băiatele. Așa, skin-ul ăsta pe tiga e foarte șmecher. N-am skin-ul ăla cu sânge pe parang pentru că jucam atunci, dar numai că n-am skin-ul pe parang. O să vă arăt acum o imagine de când joc. Și da, joc de mult mai mult timp de atunci din sezonul, joc de vreo sezonul 3-4, dar n-am făcut screenshot-uri și alea, decât screenshot-ul ăla l-am. Skin-ul ăsta pe lansator care l-am când era, nu știu, trebuie să fiți veterani adevărați ca să știți de unde să luați skin-ul ăsta cu bănuți. Skin-ul ăsta nu știu de unde mi-am mai picat. Skin-ul ăsta pe fama de tot așa am avut un bulan extrem de mare, mi-a picat din vreo 20 de cutii, ceva de genul. Skin-ul ăsta pe buton. 4 metri. Și uitați aici mare galerie de XM8. Skin-ul ăsta default. Ăsta care nu dă nimic e după într-un PES, da. Skin-ul ăsta care se dădea, cred că l-aveți și voi, se dădea gratis, nu mai știu pe unde. Și skin-ul ăsta care, de părerea mea, e cel mai bun, acum dacă nu l-aveți, asta e. Skin-ul ăsta tot se dădea gratis, la M60 nu prea joc în M60. Ăsta tot așa de într-un PES, tot de într-un PES, de mers. Da, și cam atât, și dacă văd că v-a plăcut această serie, poate o să fac și cu inventarul meu la haine, la bundle-uri, să vă susținere, 5 like-uri și... Deci nu uitați, la 5 like-uri punem următorul videoclip. Eu vă las, eu am fost Florin, vă aștept la următorul videoclip. Ciao, ciao!